Salut, am venit aici cu primul meu unboxing. Am aici un colet foarte mic de pe Playing Cards. Doar 2 pachete. Ok, să începem. Cu grijă. Să nu stricăm nimic. Da, sunt bine ambalate. Cred că pachetele vor fi bune. Nu vor avea defecte. Da, aici sunt pachetele. Avem aici un Bicycle Seconds. L-am luat pentru exersat. Factură. Și un Bicycle Tragic Royalty. Fetele sunt noi, sigilate. Ok, acesta a fost unboxing-ul. Salut!